despre Dumnezeu, dar nici nu l-a exclus. Scopul în budism este sfârșitul suferinței. Și Buddha spune așa, cauza suferinței este dorința, să ne gândim un pic. Dacă noi dorim anumite lucruri, dacă avem anumite tendințe, dacă gândim tendință într-o anumită direcție, toate acestea sunt semne ale karmei. Buddha chiar spunea foarte plastic, gândirea este condiționată de karmă. Cu alte cuvinte, dacă avem o karmă să suferim într-un anumit domeniu, putem înțelege absolut orice și în acel domeniu mintea noastră va fi afectată de karmă, obtuză, limitată. Și spune că dacă analizăm lucrurile, putem evita anumite tulburări. Asta ar însemna că de fiecare dată, cum spuneam și la începutul emisiunii, atunci când avem o nemulțumire sau o frustrare, noi avem capacitatea, cu un nivel mediu de inteligență, nu cred că ne trebuie acum să fim chiar foarte rafinați în această zonă, să ne explicăm de ce ni se întâmplă acest lucru. Noi am luat și câteva exemple care să fie destul de relevante și se știe că și atunci când apare o boală, practic nu există o îmbolnăvire